Bună ziua, doamnelor și domnilor! În curând vă vom prezenta un reportaj din raionul Sângerei, localitatea Drăgănești. Suntem pe terenul de joacă al liceului teoretic Vasile Alexandrii, unde s-a întâmplat cu copiii din liceu un accident. Să vedem ce s-a întâmplat. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Cine sunteți la ce s-a întâmplat aici? Sunt prietenul meu, dacă ca jos. Ați sunat la ambulanță? Am sunat la ambulanță, la poliție. Poliția de ambulanță nu am nici. Da, să vedem ce vă spune. Tavare și grave! Toți despre școli. Bună ziua! Bună ziua! Bună Vă ziua! continuează Tocarciuc, noroc! Noroc! Ce s-a întâmplat? Dacă au căzut jos, aici, și ia că-i copil. Deci, după cum vedem, poliția inspectează acest caz. Să vedem ce spune totuși Tocarciuc. Acesta este un caz foarte grav, trebuie să discutăm. Trebuie marturi, dacă am ține în dreptele. Dacă